Noapte străină, noapte străină, spre tine îmi întorc ochii, sufletul, mâna. Aud plânsetul cuiva, ori așa se tânguie lucrurile ce stau să se deschidă. Sau pur și simplu vine cineva și văzduhul din suferință, din singurătate îi îngână astfel pașii, mersul greu, timpul și respirarea din ce în ce mai rară și mai grea. Se aude cineva bătând clopote negre, văzduhul e prea plin, iar sufletul copt își iese din maluri ca liniștea prevestind o furtună. Secundele smari și cresc tot mai tare. Noapte străină, din întunericul tău, apropiat ca o travă din sânge, nu poate să nu vină nimeni. Arhitectura nopții. Arhitectura nopții clară, greu deslușită în peisaj. Ce oră, tăcând cu tremurat în turnul beznei, moartea și viața la oaltă le devoră, nimic neatins și vindecat, și vane clopote amar cadența bat. Dar pentru ce și pentru cine e noapte liniște, pustiu? Tu strângeți capul între mâini, singur te leagănă și lasă-te vorbit de sfânta gura zeului orfan, de vineri până vineri rătăcit, în golul viu de odinioară, din care vii și vii și vii, ca dintr-o mare vină, urcând aceeași luminată scară. Munții în ispită. Munții în ispită se adâncesc din ceață, între tâmple seara, cerul amar se lasă, sufletul prea greu de tot ce a trecut bâșbâie în grădină și apoi prin casă. Luna abia se vede și e despicată de un plop ce sprijină un pregând. Noaptea se anunță prin crude mirosuri, făpturi nevăzute din boltă curgând. Popoare de cârtiți își croiesc imperii în zări întunecate de la început, și atâta pace că auzi cum morții își mână pe gași, iarăși la păscut. Șuieră pustiul, sprijină o poartă, norii mari se ascund până când se văd, cu căciula trasă până la sprâncene, Iisus rătăcește cu pași de aied. De câteva zile Duhul ți-e muncit de un cântec negru, aspru, ca argintul. Nu-l arde febra, nu-l atinge verbul, mișună de zei înfrățiți cu vântul.